Salutare și bine ați venit la un nou vlog, cu este Elena și astăzi o să ne jucăm Roblox. Deci astăzi o să ne jucăm jocul meu preferat. Sau nu, cred că mai bine ne căutăm un joc pe care nu m-am mai jucat. Nu știu. O să revin după ce aleg. O să caut ceva cu Italian Brainrot. Haideți să vedem dacă cunoaștem Italian Brainrot-urile. Revin. Okay. Am oprit sunetul de la muzică și haideți să vedem. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya Da, deci am reușit. Lirili larila. Elefante nel deserto che cammina qua e là. Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Da, eu le știu unde e mai greu, la unele e foarte greu. Bombardiro crocodilo. Să facem Scimpanzini bananini. Dacă vă place videoclipul ăsta, o să mai facem când ne jucăm Roblox. Scimpanzini cocosini. Wa wa wa. Up up. Nu știam prima oară, dar mi-am dat seama. La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei... Da, deci le știu, stai să vedem. Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina. Nu eram sigură la aia. O, nu. Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante. Ok. O să fie plictisitor, dar mai facem... Capu, cappuccino, assassino. Dacă vă place, mai facem mai multe jocuri. Ăsta o să fie destul de plictisitor. Vă rog să dați like, să vă abonați. Vreau să ajung și eu la 20 de abonați. Prietena mea are 70. Vreau și eu. Măcar... Gangster futera criminalera. Indossa un outfit da gangster, ha un petto fantastico e ogni giorno vaga per il deserto minacciando le persone. Hai că am înțeles tot și nimic. Am ghicit? Eu nu știam pe asta, chiar nu știu. Nu știu de. Ballerina cappuccina. La mole di cappuccino. Frigo camelo, buffo fardello, nel centro della città. Da, deci am știut până acum. Baloni lulilolli, capibarello cocossini. È molto raro trovare. Ok, revin când... hai că sunt aici. Cum era? Baloni lulilolli, capibarello cocossini. Ok. Oi oi oi, o burrito bondito? El bobrito gangster. Ananito Giraffini, solo Ananito. Bombombini Gusini, fratello Bombardiro Crocodilo. Ăsta. Nu știam prima oară. Trallallero trallallà. Trippi troppi, troppa trippa. Aoleu, ce-am făcut? Špioniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost. Nu știu, chiar nu știu. Ok. Aoleu, să bagă ăstea, nu mai pot. Bluberini, octopusini. Blup, blup, blup.
Ta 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 ta. Să văd unde se duc ei, ca să nu stau. Ribicus. Udin din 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 dun, madin din din dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut. Yes. Deci o să facem până la 35, că am filmat. Ecco Cavallo Virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante, testa di equino, corpo brillante. Da, deci o să mai fac până la 35, că am... Până la 35, că e 27, până la 47, până la 44. Și fac până la 35, că deja am filmat destul de mult. Sper să vă placă vlogul și să vă abonați. Profondo della palude, Glorbo Fruttodrillo regnava. Il suo corpo era un'enorme anguria a strisce, ma la testa e la coda Deci nu mă mai joc, pa. Dați like și subscribe.